Salutare, guys, și bine v-am regăsit la al treilea videoclip al meu. Data asta o să fac tot Roblox, doar că cu un nou joculeț. Este Broken Bonus. Cred că mulți dintre voi îl știți dacă vă jucați Roblox. Eu mă joc de vreo 5 ani Roblox. Nu știu voi când vă jucați. Dar cei care vă jucați dinainte, vezi că aveți noroc pentru că sunteți mai buni la Roblox. Da. M-am gândit să mă joc și Broken Bonus, așa, să fac și un video, că dacă tot am vrut să mă joc Broken Bonus, am zis, băi, dacă mă joc Broken Bonus, băi, hai să le arăt și la oameni un nou videoclip. Dacă tot am început canal de video de YouTube, hai să le arăt și la oameni. Ok, și m-am apucat frumos. Acum, din câte vezi, fac de los! 61 de oase. Te vedeți, guys? Mi-am rupt o grămadă de oase. Acum aterizez jos și pum! M-am făcut praf. Să mă arunc din nou și wow! Cad ca un nebun. Și dacă îi dau pe ochii la acesta, uitați că de șmecher se vede. Din first person. Te vezi? Din câte vedeți? Da. Mă trânteam aici, pentru că aici trebuie să-ți rup oasele din tine în acest joc de Roblox. Da. Oh my god, vă că am dat că arată de creier, dar nu e vorba de la, pentru că odată mi-a scris lighting și creierul mov sau roz. Uite, sunt copii cu trotinetele, te duci și tu afară cu trotinete. Ok, nu băgați în seamă pe mama. Încerc să ies afară, dar vă zic că după acest video, da, într-adevăr voi ieși afară. Și da, când auziți ce vorbește mama, nu băgați în seamă, băgați-mă doar pe mine, că da, eu sunt cel care postează și da. Ce ai să intri tu acolo? Hai. Mama. Ok, da? Ascultați ce am zis. Nu băgați în seamă. Pentru că da. Ea vrea să iese acum afară, în schimb eu fac acest video și după aia ies afară. Deoarece n-am chef să închid acum brusc videoul, zic la revedere că ies afară sau ceva. După ce termin jocul și alea, se fac cam, nu știu, 6-7 minute, se închide videoul acum. Că la mine nu prea îmi ține mult, că ține doar 8 minute, și deși nu mult. Wow, am dat acolo, mi-am rupt 41 oase. Ok, good. Hemorrhaged. Mi-am cam rupt gâtul și capul, mai bine zis capul. Am să fac de data asta din first person, adică cu ochiul acesta, dacă vedeți, dacă pun cu ochiul, uitați că de șmecher se vede efectiv. Și mă arunc, uitați că de șmecher se vede. O să fac o dată așa. Deci voi cum este, să apăsați pe acel ochi să se vadă așa. Ok, m-am cam prăbușit. O să las ochiul și mă arunc. Da, mama acum e lângă mine. Da.
În fine. Eu acum am un pic din video, că sunt 5 minute, vedeți și voi. O să-l închei la 7 minute, să nu ziceți că e prea scurt la 6 minute. E într-adevăr la 7, este destul de scurt, dar am doar 8 minute și nu pot face la 8 minute. Așa că la 7 este destul. Pentru că și eu trebuie să... Why? Nu știu de ce am activat Sprang, pentru că n-am avut nimic ce să fac cu el. 40 de minute. Nu are toate cu stau afară, bine, 40 de minute nu stau afară, vă dați seama și voi. M-am rupt. Să și am rămas în copac. Ok. N-am multe din câte vedeți. Ok. Cade. Zici că cade bolovanul. Și chiar bolovanul a căzut. Am făcut prăfălău. Ai terminat? Nu, mamă, mai am puțin, câteva secunde. Cam 32 așa. Ba nu 32. Mai am vreo 20. Da, 20 mai am de secunde. Da, guys, mai am 20 de secunde video și după aceea să afară. În fine, nu băgați astea în seama, voi băgați în seama doar videoul. Ok, am dat cu iară gohană. În fine, guys. Acesta a fost și al 3-lea videoclip. După ce o să aștept să se încarce. Ne revedem la al 4-lea videoclip în altă zi. Și vă zic o seară plăcută, o zi bună și să fiți sănătoși. La revedere!